Mai zi asta cu clojul. Da, deci chestia mișto, dacă poți să punem undeva așa. Dacă poți să cum îi zice să cânt o piesă, să cânt o piesă mișto la asta, știi, ceva așa de fundal, o un cânt cu măisoarea, că tot se repetă așa, ca o buclă închisă, știi, ca un lup, știi, să tot cânti aceeași gamă, așa, să treci pe o altă variațiune, să improvizezi pe aceeași chestie, știi. Ceva așa, totuși, destul de puțin sumbru, cu străfulgeri, așa, știi, și... Și eu, da, să-mi împăcesc să fac pe clov, nu? Și titlul piesei să fie... Să fie o piesă tragicomică. Hai să tomul titlul mișto. Da, o să-mi anima titlul și trebuie să fie ceva tare de tot. O glindire sau neînțelege, nu pot zic că am murit mama acolo. O să zicem samiama sau afecțiune sau orice. Găsim o chestie oricum, o să o numim cumva. Apoteologia binelui sau încrederii, nu știu, facem o apoteoza, nu știu ce facem, nu știu, mai nu știu de multe. Ideea e să merg îmbrăcat de bufon pe scenă, ia să cânt undeva în fundal, să am câțiva spectatori, scaune și să fiu ca la circ. Și să... Intru pe scenă, e bine, trebuie să râd, eu trebuie să fac jumbușciucuri, după două jumbușciucuri, le zic domnilor, doamnelor, dragilor, bună seara, în seara asta a murit mama. Și prânse de frate, extraordinar, tragicocomic, nu se poate, mai ia 100, aruncă aia cu bani, mine, cu flori, cu castraveți, cu roșii, cu... pâine, cu tot ce au, frate. E mega, frate. Aplauze. Și pula mea, eu plâng, știi, și ei râd mai tare și eu plâng mai tare și sub ghițuri și dau muci și lacrimi și le înghit și le scuip și le tușesc și ei râd și mă uit la ei cum plâng și ei râd mai tare și parcă uitându-mă la ei încep să râd și eu că mă uit cum ei nu înțeleg și cumva simt, mă simt cumva că parcă râd și ei râd și mai tare cumva și plâng și aruncă cu de toate mâine și cu bani și simt cum s-au adunat toți acești ani și pentru ei contează doar bani să-i ai, să-i dai, să n-ai parte cum n-am eu acum parte de înțelegere. E piesa mea, dar nu mai joc un rol, chiar spun adevărul. Și ei râd și nu înțeleg de ce râd și eu. Și plâng și sughit și râd și plâng și strig. Bă! Bă! A murit mama! Și nu înțeleg de ce pot să râd când ei toți râd mai tare și aruncă cu de toate, cu de roșii, cu de pâini, cu sandwich-uri. Bine că n-au cartofi, parcă zboară și flori, parcă vorbesc în culori, parcă nu mă înțelege nimeni. De ce mă simt singur, înconjurat de atâta lume, care simt atât de bine? De ce oare râd eu când a murit mama? A murit mama! Și nu mă crede nimeni.
și nu le pasă. Ei vor și chiar se simt bine. Și chiar și eu râd de lumea asta. Oare Shakespeare a murit zâmbind? A fi sau a nu fi, a te chema Hamlet. A fi sau a nu fi ce? În ce? Adică, care va să zică? Dacă îți dai seama, nu se știe cum, pur și simplu înțelegi că trăiești într-o închisoare și când vezi închisoarea din jur, când poți să-ți dai seama că nu ești în fața zebrelor, că ești în același timp și în spatele lor, că cumva dacă s-ar afla cineva în fața ta și între voi doi ar fi bările, între voi doi ar fi întrebările, unde s-ar afla răspunsurile, strângi în mână de întrebare, libertatea limitată, moartea mamei ca o glumă, câștigul meu, banii mei, cel mai bun, cea mai bună piesa mea, rola mea. Și atunci nu pot decât să spun adevărul, să repet ca un papagal, un cuvânt, o frază, pe care dacă o să o înțelegeți, o să o credeți. Și poate am să pot să devin prietenul vostru. Până atunci nu pot decât să repet ca un papagal, eu, Clovnu, aceeași frază, același adevăr. În seara asta a murit mama și voi râdeți și eu râd și nu e o glumă. Dar poate că măcar ea e fericită. Lumea e în delir, ascultând de liric. Și toți râd de viața asta schimbuită. Și toți se cresc stăpâni. Și toți vor ei pentru ei să le fie bine. Lor și la lor. Și lumea e deja prea mică. Și noi suntem deja prea mulți. Suntem deja toți prea culți. Prea futuți. În viață nimeni nu scapă virgin. Viața ne fute pe toți. Ne mai plimbăm pe proprie picioare. Ne plimbăm pe patru roți. Cumva tot în patru labe. Visăm să avem arme. Nu ne dăm seama că deja avem frici. În delir, ascultând delirii, mă ascund în spatele zidurilor, după porți ferecate cu lacăte, în spatele cuvintelor pline de ironii, în fața sorții. Nu mă declar învins. Nu vreau să mă las prins, nu vreau să iau țeapă, nu vreau să iau plasă. Am destule. Am dubluri. Vreau să am bani. Vreau să mai am mulți ani. Vreau să am în plasă, să am ce pune pe masă, să-mi pot face o casă. Și nevastă și copii și bani mulți în bancă. Să nu am nicio rată. Să am și o palmă de pământ. Și să cânt și ea să cânte. Să am o viață, să avem un nume. Să avem ce va de dat. Și toate astea îmi trec prin cap când voi îmi puneți capac și râdeți. Nu plângeți și nu credeți
și nu vedeți. A murit mama, de ce râdeți? Nu înțelegeți. Ar fi să fie trist. Nu e comedie, nu joc un rol. Știu că e seara asta. Știu că sunt pe scenă. Dar pentru prima oară, să mă credeți, vă spun adevărul, mă repet ca un papagal, aceeași frază. A murit mama, nu mai râdeți, nu mai dați, nu mai aruncați, nici măcar cu bani. Mi-a făcut statul înmormântarea, nu-mi dați bani că am să beau, am să vreau să mor, să fiu în comă. Parcă nu mai sunt om, parcă voi aveți coarne, parcă toți sunteți niște zombi. Of, Doamne, cum au mai trecut anii. Și eu nu sunt bun nici măcar să vă spun că în seara asta, acum, azi s-a întâmplat, a murit mama. Da, tata nu mai e de mult. Poate s-au întâlnit deja, sunt împreună și mă privesc, oare ei râd sau plâng? Când văd, când voi râdeți, când eu spun ce zic, cum că toată viața am crezut că am un pisc, un pix, un plisc. Și chiar dacă nu pot să zbor și nu sunt pasăre, dar totuși, din pliscul ăsta curge ca un râu fraze din cuvinte. Alfabetul mi-e prieten, nu mie. Vorba aia, m-am sculat 6 luni și 10 zile. Ce puteam să fiu în viața asta decât un clov? Păcat că ne-nțeles. Nu înțeleg cine bun etichetat. O, Doamne, ce să fac, ce să mai zic? Nu sunt crezut. Nu sunt nici măcar Iisus pus sus pe cruce. Dar sunt răstignit de râsetele voastre. Mi se răstignește, arcuiește ca un curcubeu plin de culori, vorbesc în culori. De nu mă înțelegeți, mă străfulgerați cu neîncrederea voastră. Răstigniți cu rusetele voastre, sănătate și noroc și virtute la mai mare, la mai multe, la mai mulți bani și ani. Să avem ce duce, ce da și altora din bucuriile noastre. Și acum aud doar râsetele voastre și e moartă mama și e pământ peste și pământ peste voi o să fie și peste mine și viermi worms o să ne mănânce și mama viermilor are să râdă și are să zică viermișorilor: atenție la mine, cine nu papă bătuturică, nu papă ochișor. Și buzele voastre nu o să mai nască cuvinte, ci vierme. Și corpul vostru nu o să mai fie o zile de propoziție. Fie îngrășământ. Poate trandafirii. Trandafirii și florile și toate culorile. Poate se poată să pună în umbre litere. Și dansul luminii cu umbrele poate o să fie o vagă răsfrângere pala poeziei care cândva a încercat să-ți deseneze
nu în culori, ci în umbre, destinul, în cenușiul bacovian, în griul Londrei. Ești născut într-o piață de pește. Simți cum crește în tine iluzia unui viitor, când totul în jurul ți e râset, e doar fericire, e ferie, și tu spui doar adevărul. Să fii răstignit în râsete ca de străfulgerări, cuie bătute în Isus pe cruci, adevăr răstignit ca un cubeu, ca un ceafăr, peste adevărul tău, peste credința ta, peste nevoia ta de înțelegere. Te răstignește neputința de a te face auzit, de a fi crezut, de a fi înțeles. Drumul tău e tăiat din mers, credința ta spintecată în două. Simți că n-ai ouă, că n-ai bile, că parcă de ce mai ai zile. Și parcă nu ți-e frică, dar parcă de ce, de ce atâta, nu știu, ciudă, atâta neînțelegere, prea mult râs, fals, prea multă nevoie să spui adevărul, să nu fii înțeles, parcă să ai cancer, parcă lipsește din decorul înger, parcă ești înfierat și parcă nu arde destul de tare să te trezești din acest matrix, parcă ai un fix, parcă ai vrea să fii tu pe crucifix, parcă nu e nimic fix, fixat în lume. A zis Einstein, totul e transformare. În ce? Parcă e nebunie. Le dai adevăr pe pâine și ei nu vor. Ei vor chimicale. Da, să le tragă pe nas, să le bage în gură, să le mestece, să le înghită, să viseze. Doamne, sunt delir ascultând delirii și Doc și CTC și Vlad Dobrescu. Da, mă simt ca născut de Mostene. O, Doamne, crucifică-mă pe o stâncă și voi vulturi să mâncați din picat, să mâncați din înțelepciune. Și în urma mea chiar de vor rămâne numai ruine. Și vorbele mele de vi se par goale. Cândva poate vor prinde un teren bun pe care să cadă, nu un gol, doar să alunece și în urma lor să crească flori, să nu pară doar orori, să prindă viață undeva în suflete, o căutătoare de viață, să ne mai ținem așa ca de oață și cineva undeva pe pușarul să ne joace rolul nostru în piesa noastră proastă, o viață a noastră, a noastră, nu a noastră, nu a noastră. Și cumva să vă opriți, stop, nu mai râdeți, nu vedeți, chiar a murit mama, aveți mame care au murit, care trăiesc, care o să moară. O clipă, un moment de reculegere. Nu e teatru. Undeva nu trebuie să fie neapărat un maestru, un guru,